Partidele care au organizat dezordinile de marți s-au compromis pentru totdeauna. Liderul PPCD crede că dacă la alegerile din 5 aprilie acestea au acces în Parlament, atunci din cauza fără de legilor comise ieri în Chișinău, la următorul scrutin partidele respective vor rămâne în afara Parlamentului. Cei care au intrat în prima dată în Parlament, în calitate de partide politice, le e frică că niciodată nu o să mai devină partid de guvernământ și nici măcar partide parlamentare. Iată de ce astăzi au căzut prada acestui scenariu coordonat atât de reușit de Petru Lucinski, pe care n-l poți prinde de mânică, e prea viclean. Roșca crede că în niciun stat democratic din lume partidele de opoziție nu și-ar fi permis să facă abstracție de declarațiile structurilor europene care au confirmat corectitudinea alegerilor. Ceea ce mi se pare deosebit de grav și degradant este că după ce OSCE, Consiliul Europei și ceilalți reprezentanți internaționali care au asistat la procesul electoral au tras concluziile și au dat verdictul în aprecierea pozitivă a competiției electorale din Republica Moldova, chiar a doua zi, aventurieri politici și criminali ca Urechean, Filat, Chirtoacă și ceilalți au instigat adolescenții și tinerii la violențe, ascunzându-se în tufare într-un mod cel mai iresponsabil. Liderul PPCD declară că unul din organizatori este miliardarul Anatol Stati împreună cu fiul său. Acesta din urmă, imediat după declanșarea haosului, a plecat din Moldova. Se știe foarte bine că în mulțime au operat și sportivii lui Gabi și Anatol Stati în aceste zile, mai activi așa, da? Deghizați în studenți protestatari. Una la mână. Doi, să știe foarte clar că Stati este principala piesă în lumea de afaceri a lui Petru Lucinski. Cred că toată lumea știe. Cine nu știe, vă amintesc. Anatol Stati, conducătorul Ascom Group, miliardarul respectiv, a avut un regim de business preferențial sub Petru Lucinski și în continuare este sluga credincioasă a acestui manipulator care servește interesele Federației Ruse împotriva Republicii Moldova. Prin urmare, nu mă miră că Gabriel Stati a șters-o din Republica Moldova. Să se poarte frumos și nu o să aibă de ce să teamă. Roșca spune că nu doar Vladimir Filat, Dorin Chirtoacă și Serafim Urechean s-au compromis ca politicieni, dar și fiul ex-președintelui Kiril Lucinski. Feciorul Lucinski a început bine cariera politică, mi-a plăcut foarte bine, foarte mult. Acum ci că se ascunde de frică să nu-l găsească procuratura să-l întrebe, dar ce căutai dumneata, Kiril Petrovici, printre manifestanți? Nu cumva ți-a venit dorul să lupți pentru valori și idealuri naționale? Nu cumva te doare soarta Republicii Moldova? Brusc. Protestele organizate de Petru Lucinski, fiul său, Kiril Lucinski, Vladimir Filat, Serafim Urechean, Dorin Chirtoacă, cu implicarea unor așa numite organizații non-guvernamentale, au făcut peste 200 de victime, majoritatea fiind din partea forțelor de ordine.